Salutare, dragi colegi! Astăzi vom face, în acest tutorial vom vedea ce am făcut la lecția 2 de la școală. Pentru asta avem nevoie în primul rând de acest zip up6.zip, da? Deci îl vom descărca, da? Îl vom descărca de aici și odată ce s-a deschis, noi va trebui frumos să le deschidem și toate astea de aici le vom selecta, îi vom da, îi dăm cut și mergem în locul unde am salvat noi, nu aici, unde am salvat noi practic proiectul nostru de topografie GIS, da? La voi e proiect GIS numele vostru. Mergem în hărți raster, iar aici practic o să îi dăm paste. Pac, și aici acum apare și harta cu care vom lucra azi. Perfect. Hai să vedem. Da, iată, deschidem aici la catalog. Mergem în locul unde am să vedem noi proiectul salvat, da? Vers raster și trebuie să apară și up6.tif, da? Îl luăm de aici și pur și simplu îi dăm drumul și a apărut. Facem o paranteză, astea două sunt hărțile de data trecută pe care le putem deselecta, fiindcă nu avem treabă cu ele. Iar, practic, în această lecție vom vorbi despre cum creăm o bază de date. Deci, pentru a crea baza noastră de date, în primul rând, ne ducem la GDB. Aici vedem că nu e absolut nimic. Dăm click dreapta, New, și avem aici File Geodatabase. Și tocmai am creat o nouă bază de date. Hai să schimbăm numele. Click dreapta, Rename. Avem mare grijă aici să schimbăm doar numele, nu și ce este după punct. Și mai rog, aici puteți să vă puneți numele vostru. Da? De exemplu, nume student, Enter. Perfect. Iar acum urmează să populăm baza noastră de date cu o serie de click dreapta, New, Feature Dataset. Dăm click aici și facem următoarele Feature Dataset. Trebuie în primul rând să avem Silvic. Next. Aici e foarte important să selectăm Stereo 1970. Dacă nu-l vedeți aici la favorite, va trebui să mergeți la Projected Coordination Systems. Mergeți la National Grids, mergeți pe Europa, iar aici dați în jos și ar trebui să apară. Uite la aici. Da? Și ca să nu îl mai căutați data viitoare, avem aici Add to Fabric. Da? Deci, noi îl selectăm de aici. Da? Next. Aici nu aveți treabă cu Vertical Coordinate System. Îi dăm Next. Aici 001 e okidoki. Hai să dăm Finish. Și a apărut Silvic. Ok, hai să mai facem o serie de câteva. Acum îi vom pune și Hydro. Asta e pentru sistemul de ape. Stereo 70. Nu avem treabă, Finish. Și ultima sunt comunicațiile. Tot așa, Stereo 70. Nu avem treabă, Finish. Bun. Și acum, la fiecare în parte, vom face trebuie să mai adăugăm niște lucruri. De exemplu, la comunicații, în cazul de față, mergem la New. De data asta îi dăm New Feature Class. Pentru comunicații,
Noi, în primul rând, avem drumuri. Căi ferate la lucrarea de față nu avem. Avem un teleferic, doar că acela nu știu unde l-am putea încadra, dar clar avem drumuri. Și noi aici vom pune drumuri la name. Acum, noi urmează să desenăm. Iar drumurile convențional se desenează printr-o linie. Deci aici la tip vom selecta Line Features. Next. Îl lăsăm pe default. Iar aici e foarte important. Aici urmează să ne creăm niște, nu știu cum să le numim, vom customiza un tabel, ne vom crea propriul nostru tabel. Iar în cazul la drumuri, fiecare drum are un nume care este de tip text, are o lungime de 50 de caractere, dar avem și un tip. Ce înseamnă tip? Înseamnă, poate fi drum forestier, poate un drum comunal, un drum județean, poate, habar n-am. Îi dăm tot text. E ce e important, nu avem de ce să-i lăsăm lungime 50, hai să îi punem lungime 5. Și cam asta este tot la drum. Și îi dăm finish. Și vedem la comunicație au apărut drumuri. În continuare, hai să vedem, facem și la Hydro. New, Feature Class. Aici îi vom băga, să-i punem râuri. Noi la școală cred că i-am pus Hydro, doar că râuri cred că sună mai bine, fiindcă doar râuri avem. Noi aici vom pune tot o linie, fiindcă râurile se reprezintă grafic tot printr-o linie. Next. Next. Aici este important, orice râu are un nume, care e de tip text 50, e super ok, dar mai are și un tip care va fi text de 5. Ce reprezintă tipul? Păi avem ape care pot fi ori permanente și atunci vom pune un P mare de la permanent, dar avem și ape, râuri temporare, de aceea îi punem T mare. Da? Că asta va trebui să știm. Și aici îi dăm finish, hidro, râuri, perfect. Și ultima treabă este Sylvie, în care avem mai multe feature class. În primul rând, hai să-i băgăm UA-urile, care e de formă de polygon feature. Next, default. Iar aici avem mai multe lucruri de băgat. De fapt, îi băgăm doar cod. Cod și text. Hai să fie doar de 5. Ne limităm doar atâta. Cod poate să nu fie cod neapărat scris, îi putem pune nume. Practic fiecare UA are o denumire, ce știu, 65A sau doar B. Ăla reprezintă practic un cod. Voi puteți să-l treceți nume, majoritatea din clasă au trecut cod, așa că și noi trecem cod. Din nou, ne-a apărut, ne ducem pe Sylvie, New, să mai punem un feature class, de data asta, limite, care limitele și ele sunt reprezentante prin linii. Default. La limite nu avem... Deci la limite avem doar tipul, care va fi text și aici mărimea de 5 caractere. Și îi dăm finish. Iată, au apărut și limitele. Iar ultima treabă sunt bornele. New feature class. Hai să băgăm aici borne, care este de tip, foarte important, e de tip punct.
da, de tip punct. Ok. Iar aici pur și simplu o să punem număr, fiindcă bornele, da, sunt numerotate. Deci îi dăm text și hai să nu punem 50 de caractere, punem tot 5. Și dăm finish. Și astea sunt toate. Deci iată, avem aici comunicații, drumuri, hidrorâuri, silvic, borne, limite și UA. E foarte important să punem corect toate funcțiile, limitele să fie cu linii, râurile cu linii, drumurile cu linii, iar UA-urile de tip poligon, iar bornele de tip punct, fiindcă în continuare urmează să desenăm.